Bine v-am regăsit la România Via Cluj. Vorbim astăzi despre modificarea legii educației. Iar alături de mine, în studioul nostru, se află doamna Lucia Cojocaru, președintele Sindicatului Liber din Învățământul Preuniversitar Clujan. Bine ați revenit la noi. Bună ziua, bine v-am regăsit. Această lege a educației este în acest moment în dezbatere publică. Ce putem spune în acest moment, care ar fi cele mai fierbinți puncte, dacă le-am putea spune așa, din punctul de vedere al cadrelor didactice clujene? Ce v-au spus profesorii în legătură cu ce dorește ministerul? Că am înțeles că ministrul educației a făcut acest proiect de lege. Da, trebuie să spunem de la bun început că au mai fost și în alți ani tentative de a schimba această lege a educației. Să nu uităm de pe vremea domnului ministru Funeriu din 2011, când s-a schimbat această lege și bineînțeles că nici acea lege schimbată nu a fost acceptată de foarte mulți, fiindcă s-au adus, cred că, peste 500 de ordonanțe și amendamente la această lege și acum are anumite lacune. Bun, la nivelul ministerului, sigur că s-a constatat anumite nemulțumiri în rândul liceenilor, fiindcă aici se dorea o mai mare autonomie în alegerea unei discipline sau unui opțional. La fel și în rândul colegilor noștri, foarte mulți au fost nemulțumiți de programele care sunt la ora actuală, fiindcă nu au libertatea necesară de a crea conținuturi ca să adapteze pentru fiecare clasă. La fel, elevii nu au un traseu educațional foarte flexibil și adaptabil pentru interesele lor. Astfel încât, sigur, acea Românie educată care a fost concepută la nivel președințial a adus nevoi, zic eu, educaționale și socioemoționale, în care, sigur, se dorește o reformare sau o reformulare curriculară și o altă mentalitate, o altă conduită. Astfel încât, sigur, colegii noștri au fost puțin îngrijorați și aici trebuie să specific, mai ales colegii din rândul palatelor și cluburilor sportive școlare, fiindcă și am văzut și o petiție care s-a lansat online. Sigur, noi îi susținem și nici nu credem că se va trece la această formă, fiindcă, normal, ce s-a preconizat și în proiectul acesta al legii educației, să se treacă aceste palate și cluburi sportive școlare prin descentralizare la nivelul administrației locale. Ori, preluând și transferând clădirile și baza materială a acestor unități de învățământ, este un semn de întrebare. Bine, este o afacere, eu să zic așa. Dar se pot schimba destinațiile acestor clădiri? Că, de fapt, aici ar fi problema. Păi, aici este. Da, ce preconizează ministerul? Ca în decursul a 10 ani, aceste clădiri să le preia administrațiile locale. Dar am văzut chiar foarte multe cazuri și doar în momentul acesta pot să dau chiar exemplu concret în județul Constanța, Palatul Copiilor, care mi-au spus colegii de acolo, este deja o ruină. Deci din foarte multe discipline care le aveau la basket, la not, la handball, au rămas doar două secții, de desen și de pictură. Vă dați seama, deci la un oraș mare cum e Constanța, să deja a mers în chiar în extrema care nu se dorea. Ori, probabil, și aici este un semn de întrebare, fiindcă nu toate administrațiile și nu toate primăriile vor putea să administreze aceste baze materiale și aceste clădiri. Deci, probabil că aici va fi un semn de întrebare, iar doi, care colegii noștri au fost foarte îngrijorați, trecerea colegilor noștri din statutul lor de cadru didactic în alt statut, fiind transferați la administrația publică locală, ori după noi, ca și juridic vorbind, ești la un angajator la Ministerul Educației, trecând la alt angajator, administrație publică locală, nu cred că este normal. Iar această educație non-formală pe care o avem la aceste palate și cluburi, ne punem întrebarea, bun, colegilor noștri, ci că li se va da posibilitatea să se transfere la unitate școlară dacă nu le convine să stea în continuare la palate sau la cluburi. Dar ei au un statut de titular în învățământ. Ori, cum să îl transferi în alt domeniu și tu deci la alt angajator? Acest proces pare unul invers.
ca și cel de la creșe. Creșele au trecut invers, da, de la primărie către... Și atunci le-au fost diminuate salariile. Este posibil să le crească salariile celor instalate? Da, dar nu mai au statutul acela de profesor. Vă dați seama. Pierd statutul ori, de profesor. Pierd statutul. Trecând și, bun, colegii noștri poate se vor transfera în altă unitate de învățământ. Cine va mai veni în aceste cluburi și palate? Deci ne punem întrebarea, bun, poate fi, știu eu, doar cu liceu sau cu o școală post-liceală sau unul care nu are, știu eu, pregătirea necesară și totuși această activitate care se desfășoară în momentul acesta la palate și la cluburi este un avantaj pentru foarte mulți părinți. Să nu uităm că foarte mulți și acum își duc la cercurile de not, de balet, de în toate pictură. Deci îs interesați, iar nemai având profesioniști și bine pregătiți, cum sunt colegii noștri la ora actuală, ne punem întrebarea ce se va întâmpla cu aceste... Doamna Cojocaru, acesta este doar un aspect propus de a fi modificat în legea educației. Un alt aspect ar fi legat de modalitatea de admitere la licee și anume ar urma să nu mai fie luată în considerare media celor 4 ani atunci când elevul dorește să intre la un liceu, iar unele licee să aibă chiar examene de admitere independente față de evaluarea națională. Ce părere au cadrele didactice despre aceste propuneri de modificare? Da, aici cred că s-a intervenit mai mult și părerea mea personală este că nu se mai dorește să se vâneze acele note și sigur că media aceea își punea o amprentă în cei 4 ani pe care aveau fiecare elev să îi descurajeze puțin să știu eu, dar nu, pentru mine nu e relevantă, fiindcă totuși amprenta aceea de 4 ani și media care a obținut un elev, totuși este meritul lui. Și atunci de ce să nu lăsăm să, pe lângă examenul de admitere, să se vadă într-adevăr și să aibă o relevanță acea medie? Nu văd cu ochi buni, să zicem, dar se dorește clar că o descentralizare și vedem că poate și unități de învățământ care se va dori să-și organizeze propria admitere, iarăși va fi o selecție după mine, deci este o problemă. Asta înseamnă că elevii vor da practic două examene. Și două examene, aici este, îl supunem iarăși la un stres în plus. Ori, bun, și pe vremuri era acea admitere la fiecare unitate de învățământ, dar era un singur examen, nu erau două examene. Ori, iarăși, nu este bine gândit. Bine, clar că am văzut și pe site și peste tot, deja sunt peste 500 de amendamente la această lege. A fost și chiar săptămâna trecută o primă întâlnire la nivelul Ministerului cu federațiile din sindicat și mai ales din preuniversitar, a fost cu Federația Sindicatelor Libere din Învățământ și cu cealaltă Federație Spirul Haret. Ne-am spus și noi opiniile, urmează în partea aceasta până în 24 august când este în dezbatere să se mai formeze un grup de lucru și la nivelul federației noastre, chiar săptămâna aceasta vor lucra colegii noștri la București 3 zile în care se vor aduna toate aceste propuneri și amendamente din țară, chiar am primit și noi la nivelul sindicatului nostru clujan, astfel încât să putem argumenta cât posibil la sfârșitul lunii august, începutul lui septembrie, când avem acea întâlnire de lucru cu ministerul și să susținem mai ales aceste, știu eu, condiții care deloc nu sunt avantajoase. Vorbim aici de palate, de cluburi și chiar și căjuraile acei consilieri locali, consilieri școlari, mă scuzați, care se preconizează. Aici eu cred că este un lucru bun, dar ar trebui înființate mai multe posturi, fiindcă dacă vorbim de consilieri școlari care trebuie să fie în fiecare unitate de învățământ și e și normal, la ora actuală acești consilieri au în subordine câte 4-5 unități. Vreau să vă întreb din experiența dumneavoastră, în cât sunt transformate aceste propuneri și amendamente efectiv în modificări ale legii din experiența trecută, bineînțeles. Da, deci
A fost un dacă... da hotărât sau mai puțin hotărât? Da, mai puțin hotărât, fiindcă trebuie să fim și lucizi. Dacă să mergi așa, știu, pe toate lucrurile firești și ne gândim în perspectivă, în cel mai bun caz, la sfârșitul lunii noiembrie, prevăd eu, decembrie, să se intre în Parlament, în dezbatere, această lege, unde vă dați seama, în Parlament vor veni mii și mii de amendamente. Ori acolo, după experiența mea, cam 6 luni, cel puțin, se vor dezbate aceste articole din legea educației. Așa că nu am speranțe că anul viitor, în 2023 septembrie, să se pună în aplicare în totalitate această lege modificată. Probabil, să zicem, ce am văzut la clasele primare, să se poată merge într-un singur... adică să se meargă doar cu o variantă dimineața. Cum vi se pare această propunere? Este bună propunerea și e și normală, mai ales pentru clasele mici. Dar aici iarăși trebuie să o adaptăm pentru fiecare unitate de învățământ, fiindcă dacă nu sunt săli destule, da, avem cazul Bălcescu sau alte unități de învățământ care au foarte multe clase primare și nu au spațiu. Și atunci, sigur că aici vorbim, fiecare școală trebuie să se adapteze la nevoile care le au. Dar aici revenim la discuția legată de bani. De ce dau școlile cifre de școlarizare așa de mari dacă nu pot să le susțin într-o singură tură? Bună întrebare. De aceea, fiindcă este costul standard acela care, într-adevăr, fiecare unitate de învățământ își consolidează un buget anual și atunci... foarte mult depinde numărul de elevi din fiecare școală. Sigur că se dorește, iar, bineînțeles, cerințele sunt foarte mari, știm foarte bine, la un liceu, cum am spus, Bălcescu sau Racoviță sau Șincai, sigur că sunt foarte multe clase. Și chiar și la Ghibu am văzut că s-a mărit numărul de clase. Deci se dorește și atunci încerci să te adaptezi nevoilor societății și cerințelor părinților, fiindcă într-adevăr toată lumea vrea să meargă la școlile acestea de elită, în loc să, eu după părerea mea și tot timpul am recomandat, mai ales clasele primare, sunt foarte bune școlile noastre din cartiere, cum este Mănășturi sau în Mărăști, școlile acestea generale, avem foarte buni învățători la nivelul acesta și nu trebuie sacrificat copilul să vină în centru și pe o distanță care știm foarte bine, e circulație, aglomerație și ar trebui lăsați acolo, mai aproape de casă. Revenind la costul standard pe copil, am înțeles că proiectul acesta de legea educației propune chiar o creștere a acestui cost standard. Da. Aproximativ deci, cu cât? Ministerul, pe lângă aceste modificări a legii educației, are în vedere și o creștere a bugetului, să zicem, produsul interbrut care îl avem la nivelul ministerului, dar știm foarte bine că promisiunile sunt multe și faptic, de fapt, nu se pot îndeplini foarte multe cerințe care le doresc la nivelul ministerului. Și oricum, o lege a educației nu este garanția și a aplicării acestor sigur modificări, că pentru da. Că trebuie corelat cu legea bugetului național. Sigur că da. Și sunt aici mai multe condiții, dar revenind la acea creștere ce se dorește, sigur, în jur de 40-43% am văzut că se dorește. Aici, normal, și la costul standard se dorește o îmbunătățire cu vreo 25%, astfel încât să fie mai atractiv și să aibă la nivelul fiecărei unități bugetul adecvat. La fel se dorește și o creștere salarială. Vedeți, toate acestea sunt preconizări până anul 2027. Ori în decursul a 4 ani știm foarte bine inflația și toate aceste măriri de prețuri nu cred că vor fi relevante și nu prea încântă. Știți cum e? Dacă nici acum legea salarizării care este în vigoare nu se respectă, da? Și acum este contestat acel 4% care trebuia să ni se dea în luna iulie, ei, s-a contestat de către un partid de la Curtea Constituțională și s-a amânat până în 22 septembrie. Ori dacă o lege care este în vigoare la momentul acesta și vorbim iarăși de 4%, nu de 40%, nu se acordă, ne punem întrebarea dacă în 4 ani chiar într-adevăr se dorește într-adevăr finanțarea corectă a unui învățământ de calitate.
Doamna Cojocaru, explicați-ne puțin de ce este relevant acest cost standard pentru o școală? Ce înseamnă, de fapt, costul standard? Ce determină el mai departe pentru bugetul unei școli? Păi, foarte, foarte mare, adică are o foarte mare importanță acest cost standard, fiindcă fiecare școală, după ce își alcătuiește un buget, sigur, numărul de elevi este foarte important la fiecare unitate de învățământ, fiindcă toate costurile și toate necesitățile pe care le are o unitate de învățământ își pun cuvântul în acel cost standard. Și dacă nu îl îndeplinești, nu poți să faci față. Deci tot timpul rămâi dator sau... Încerc să dau exemplul extrem a unei școli de la țară care are, să zicem, o clasă... simultană. Simultană, da. Exact, simultană mă gândeam. Cu clasă cu mai mulți elevi din mai multe, de mai multe vârste. Acea școală poate să-și acopere bugetul necesar pentru, nu știu, plata... Profesorilor. Poate au o asistentă medicală, poate nu au, ca să nu mai vorbim de femeia de serviciu, asistenții medicală directorul, se separa, secretara da. Școlii. Da. Nu. Deci se descurcă foarte greu și aici clar că în mediul rural vorbim foarte clar și de foarte multe ori am spus acest lucru, comunitatea locală și primăria trebuie să aibă un rol foarte important. Deci dacă nu vine în sprijinul acelei școli pentru a crea anumite condiții, pentru a împrospăta acea comunitate și a lăsa copiii în comunitatea respectivă. Îmi vine repede minte Comuna Căpușul Mare, unde primarul acela se gândea să mute copiii în altă locație și să-i transporte. Nu văd o soluție, fiindcă clar trebuie tu ca și primar să fii un gospodar și trebuie să creezi anumite condiții pentru a păstra acei copii, mai ales la clasele primare vorbesc, fiindcă nu e normal, sau la grădiniță, da? Să-i scoli la ora 6, să-i pui pe un mijloc de transport și să-i duci în altă unitate sau în altă locație. Este un efort pentru acel copil, fiindcă, vă dați seama, stau până la 1, 2, până vine microbuz, ajung după masa la 4-5 acasă, sculați deci la 6 dimineața. Deci este un efort pentru un copil mic. Nu este de dorit. Astfel încât, clar, comunitatea locală trebuie să spună cuvântul și ce pot să zic? Chiar să dau și așa un exemplu pozitiv. Am fost acum câteva săptămâni într-o comună, da, e în județul Sălaj, în Jebuc, la zilele, m-au invitat acolo, la zilele culturale a comunei respective și chiar am văzut un primar implicat, în care am văzut că a reîmprospătat comuna respectivă, o unitate de învățământ superbă, cu foarte mulți tineri, deci tineri căsătoriți cu câte 3-4 copii, deci a populat acea comunitate, s-a văzut ceva foarte, cum să zic, revigorant și mi-a căzut bine când am văzut un primar că într-adevăr își dă silința și face ceva pentru oamenii aceia din comuna respectivă. Deci se poate și la țară, nu doar la oraș. Aș dori să încheiem cu o previziune, cam când credeți că această propunere de lege a educației chiar se va concretiza într-o lege aplicabilă? Ca termen de timp, zic. Ca să fiu sinceră, nu. De prea mulți ani și am experiența necesară ca să afirm acest lucru. Mi-aș dori să fie într-adevăr acea modalitate și acea mentalitate și acea conduită să putem cumva modifica aceste curicule și acele programe care într-adevăr sunt învechite. Dar aici eu vorbesc totuși de o voință politică, fiindcă dacă se dorește politic într-adevăr să se pună accentul pe educație și se dorește într-adevăr să avem o educație de calitate, atunci da, se poate. Dacă nu, atunci rămâne mai departe, că am mai trecut prin acestea. Am mai văzut aceste transformări. Să nu uităm că se apropie și alegerile, va fi o campanie electorală și atunci vom vedea oferta. Și dacă legea educației face parte din promisiunile electorale. Da. Vă mulțumesc foarte mult. A fost alături de noi doamna Lucia Cojocaru, președintele Sindicatului Liber din Învățământul Preuniversitar Clujean. Vă mulțumesc că v-ați uitat la noi. Ne vedem pe net.